Dacă nu m-ați cunoaște deja, ați crede poate că această gustare este cumpărată din comerț, dar nu, este făcută de mine, din ingrediente naturale. Am folosit pâine Vasa, subțire, pe care am uns-o cu o cremă făcută de mine din 2 linguri de cacao și sirop de agave. Am uns 4 felii de pâine pe care le-am așezat una peste alta și apoi le-am tăiat în 3 părți egale. Se face un pic de mizerie, eram plină de cacao pe mâini, dar este ok, merită. Am topit ciocolată neagră și am învelit fiecare bucățică în această ciocolată. Am pus-o la frigider pentru cam 30 de minute. Am decorat-o cu puțină ciocolată albă topită și așa a rezultat. Aduce mult cu o napolitană, dar nu este exact foarte bună, știți deja.